dacă sunt 20 sau mai mulți, dacă au fost sancționați, dacă au fost sancționați cum, dacă aveți informații că alți profesori urmează să meargă în Rusia și ce măsuri ia ministerul. În total avem 28 de persoane care au fost în 2024 la aceste instruiri documentate de către Serviciul nostru de Informație și Securitate și avem 5 persoane care au fost mai recent, deja la începutul anului 2025, la alte instruiri în Federația Rusă, organizații de către Evrazia. Săptămâna viitoare va avea loc ședința Consiliului Național de Etică și Integritate, care a primit aceste informații din partea Ministerului, urmează să le examineze și să se expună pe marginea faptelor. Bineînțeles că Consiliul va decide ce pași trebuie întreprinși mai departe. Credem că poziția Ministerului este că la o primă etapă trebuie să avertizăm aceste persoane și, bineînțeles, că dacă se mai repetă asemenea incidente, atunci să mergem pe sancțiunea maximă care poate fi aplicată de Minister și anume retragerea gradelor didactice și manageriale. Dar sunt și profesori, din ce zone, măcar a țării, să ne spuneți? Știm și zonele, știm și instituțiile de învățământ. Ei vor fi contactați personal, acele avertizări vor fi transmise în scris. Sunt în mare parte din Găgăuzia, din instituțiile cu predare limbați. Sunt implicați și elevi în aceste instruiri? Din scrisorile care le-am recepționat la moment, nu. Ne vorbim despre instruiri oferite cadrelor didactice la care ei s-au deplasat, dar în paralel avem și informații cu privire la deplasarea grupurilor de elevi tineri la activități în Federația Rusă sau pe teritoriul Ucrainei ocupat de către Federația Rusă. Dar care era scopul acestor vizite? Vorbesc de profesori acum, știți? Participarea în activități de promovare a narativelor rusești, ca să spunem foarte așa simplu și direct, familiarizarea și justificarea războiului în Ucraina și, în general, promovarea lumii ruse și transformarea acestor profesori în agenți de influență odată reveniți în instituțiilor de învățământ, care să susțină, promoveze ceea ce declară Maria Zaharova săptămâna. Și în Găgăuzia este că pe durata ultimelor luni s-a impus organizarea acestor evenimente matinale patriotice care au și o tentă prorusă pronunțată de glorificarea războiului în contextul zilei de 9 mai. Aveți o cifră câți elevi au fost implicați în acest? N-am acum o cifră pe care să vă ofer. La moment suntem focusați pe situația cu cadrele didactice.